Mate și Dumnezeu să mă binecuvânteze. Sunt aproape 35 de ani de când m-am văzut în biserica aceasta. M-am urât că o să faceți iar orchestră, îmi pare foarte bine. Am cântat și eu în orchestră aici și acum 35 de ani. Frate Pușca, văd măsura Daniela Uștean de Cioc, acum mai știu, și mai am soțul la balcon. Mă bucur foarte mult că atâția ani asta m-a statori și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Eu sunt însărcinat cu fanfară, sunt și cel mai tânăr, să vedeți, să recit poezii. Asta, fiecare Dumnezeu le-a dat când un talent și poezie pe care vreau să o spun dumneavoastră aceasta este inspirată din Psalmul 37. Spune așa. Nu te mânia pe cei răi și nu te uita cu jignire la cei ce fac rău, căci sunt cosiți iute ca iarba și se vestejesc ca verde viața. Încrede-te în Domnul și fă binele, locuiește în țară și umblă în credincioșie. Domnul să-ți fie desfătarea și El îți va da tot ce-ți dorește inima. Încrede-te în Dumnezeu, urcând mereu pe Chemătorul, spre drumul vieții călător, avem în față viitorul și un drum ce duce în viitor. Dar vezi să nu te plângi vreodată, chiar dacă drumul îți pare greu. Zi de zi, viața toată, încrede-te în Dumnezeu. De fi să treci prin ape turburi, prin pustiu, chiar și prin foc, lipsit de-a fi, de-a vieții bunuri, și pâine nu vei avea deloc. Obstacole de-a fi pe cale și bezne grea în jurul tău, atunci în greauță încercare. Încrede-te în Dumnezeu, când ești hulit de gur străine și când ai tăi te-au părăsit, când frații tăi lovesc în tine, iar tu te simți prea obosit, când cerul îți pare prea departe, ca să-ți asculte glasul tău, gândește-te că ai un tată, încrede-te în Dumnezeu. Când simți că ești uitat în noapte și deznădejdea te-a cuprins, când planurile tale toate s-au dus, s-au stins, când steaua vieții minunată, ascunse din drumul tău, atunci în greauă-ți încercare, încrede-te în Dumnezeu. Când stâncile ți-a stup cărarea și munții se înalță jurul tău, când nu mai vezi nicio scăpare, încrede-te în Dumnezeu. Încrede-te în El și spune cuvintele ce ți-au mai rămas, făgăduința Lui minune, eu nici de cum nu am să te las. Va fi cu tine în orice vreme, oricând, la bine și la greu. Curaj, înainte, nu te teme, încredeți-vă toți în Dumnezeu. Amin. Amin.